Deci aici e gata. Mai e la geamul ăla, dar nu trage. Încă o leacă de reparație. Asta e gata. Stâlpul numărul 1 mondial. Aici e gata. Ok. Așa. Aici. Iarăși. Târlebaba, uite așa. Frumușață. Ieșim aici. Aici e pregătit deja de tencuit. Aici de câșpriț și tencuială. Așa, colțare. Tot, aici la fel. Pregătit de tencuială. Dat și toate alea. Vezi? Cât jos trebuie să fie și sus. Așa. Aici. Să mergem mai departe. Uite-l și pe ăsta. Aici, cu scolțarele pregătit. Asta pregătită de tencuială. Aici am pus scolțarele la toate ușile astea. Și ar mai fi de pus acolo baghete. Aici. Și pus scolțare aici. În asta. Și cu asta. Și pe partea asta. Greu să pune astea, colțarele astea. Trebuie aliniate, papul la masa. Așa, asta le pun repede, imediat. Ce se întâmplă? Curge apă pe undeva pe aici? A, da, cu amors.